dați-o leacă roșia aia de acolo, să ci trandafirul ăla, alelele alea o leacă. Ia uite-l cum stătea după colț. Bă, dar răciești, bă, mai sta pe jos că... Ce ai venit, Tădi? Oana! Oana? Cine-i Oana, mă? Și-o dat ochii pistica. Așa e, vede, când îți două femei, păi. Să iubești două femei, să nu știi pe care o vrei. Și am ajuns la ultimul episod, episodul 17. Băi, eu am uitat să le dau like, veri, dă să mă duc să le dau like la toate episoadele, ești nebun? Oficial, fraților, ultimul episod, nu mai pot, deci nu mai pot, fraților. Efectiv, ultimul episod și câte s-o întâmplat și mi-am aranjat părul și mă mai interesează. Ți-am spus să întorci leagă tot, poate cazi. Cu căzut? Dorica Pro. Mă doare capul! Bă, legi, mă doare capul! Mă doare capul! Ia să spui la cap. Bă, vede, dar Dori e cam buclucaș. Fraților. Nu mă duc în casă că mă enervează fața lui Andreea. Poate în proces să plece de aici. Mă enervează că mă enervează fața lui Andreea. Nu-mi spune că e Anabela. Deci nu-mi spune că e Anabela. Dragoș și-o luat ce la Uzi, vere? Da? Dă-te, stai puțin, că mă pandea. Bă, că Dodi acoperă-ți ochii. Bă, Dodi a zis bine? Bine. Dodi filmat și Dodi a zis bine. Băiatul. Asta e schema aia. Asta e pisicuța bunicii mele. Ma. Dacă nu vii cu mine, te omor. Uite cum l-a luat după gât.